hoinar prin lume. E atât de trist că mândra Românie a rămas fără copiii ei. A plecat fiecare cum a putut prin lume, mutându-și rădăcinele neamului fără să vrea. Au plecat copiii, apoi și-au luat părinții, copiii au făcut copii și uite așa a crescut numărul populației țărilor vecine, iar patria mamă plânge pe la colțurile Carpaților, plânge lângă malurile apelor secate și pe lângă pădurile împuținate. Fiilor le e bine, da, au ce mânca dragii de ei, dar inima le e împărțită între neam și țara adoptivă. Și-au făcut cuiburi aici și colo, și-au impus tradiția și uneori chiar limba maternă. Unii au îngenunchiat și apoi s-au ridicat, alții au uitat că sunt români, că de orice pădure are și uscături. Anii ce au trecut și-au lăsat greutatea pe umerii fiilor plecați și-au gârbovit sufletul lor. Unii au plâns la telefon, alții au plâns prin versuri și povestiri, alții au mers mai departe, fără un țel anume. Și uite așa au trecut aproape 30 de ani de pribecie. Uneori mă întreb de ce. Oare de ce am făcut pasul acesta și ne-am lăsat țara în urmă și pe mâini nedibace? Merg pe aleea timpului și vorbesc cu mine însă și încerc să nu plâng. Mai vorbesc uneori cu oameni rămași în țară, ce-mi rănesc sufletul. Te-a obligat cineva să pleci, nu-i cum de-am rămas. Privesc în gol și încerc să-mi răspund și plânsul mă năbușă. Anii au trecut, of, eram atât de tine și doritor să facem ceva ca să ne construim viitorul. Un viitor diferit și mai bun, dar nici noi nu știam cum. Am lăsat copiii în urmă, părinți, bunici și am pornit în lumea largă. Timizi, speriați, am găsit locuri și oameni ce nu erau atât de calde așa cum ni le-am închipuit noi. Dar noi eram tineri și frumoși și curajoși. Munceam, ne zbăteam, învățam limba locului, strângeam bănuți cu bănuți și îi trimiteam acasă, pentru școala copiilor, pentru o masă mai bogată a părinților, pentru lărgirea casei, pentru un trai mai decent a celor rămași acasă. Unii dintre noi, într-un târziu, au reușit să-și ia copiii, aproape, alții nu. Atâtea suflete nevinovate au rămas acasă, copii crescuți de bunici, unchi sau mătușe, atâtea lacrime al unor copii lipsiți de dragostea mamei și dojana tatălui, copii ce și-au făcut prieteni, celularul, tableta. Plângem și ce folos. Acum suntem la vârsta la care realizăm că banii adunați și risipiți, casele prea mari, nu ne mai încălzesc deloc. Noi, atunci când am fost copii, am fost mai fericiți decât copiii noștri acum, când au ceea ce noi nici nu visam pe atunci. Mă frământ într-un ungher al camerei, unde întunericul domnea în voie, și priveam pe geam. Priveam ceva ce nici măcar nu era. Priveam în gol și eram învăluită în remușcări ale amintirilor, ce parcă atunci voiam un răspuns. Ce răspuns să dai? Acum când totul este schimbat și când tu vorbești o limbă străină în țara ta, de ce? De ce s-a ajuns ca noi românii plecați să pară că vorbim o altă limbă? Vorbim deschis despre iubirea de țară, de datini și despre iubirea de frați. Pentru că noi nu suntem frați. Avem aceeași mamă. România dragă. Din neam străbun, noi am fost legați sufletește de glia noastră, de grâul nostru și de datina noastră. Ne ajutam, munceam împreună, fără fudulie. Ne ajutam și făceam clacă pentru a ridica o casă. Acum ne facem casele cât mai mari, ca să umplem golul din sufletele noastre. Cândva, noi sărutam mâna părinților și moșteneam fără acte pământurile de la bun străbun. Acum ne urâm de moarte pentru fâșie de pământ. Ni s-au vândut pământurile a fetelor zestre și alții s-au îmbogățit pe suferința noastră și ne avem copiii datori pe viață pentru o cameră și un balcon.
toți anii noștri am pierdut printre străini și acum, când ne întoarcem acasă, ei ne spun că la ce bun, că ei, cei rămași, au suferit și au dus greul și că noi nu mai avem pământ, nici locuri de muncă, nici nimic, pentru că alții au vândut tot. De ce ați plecat? Mă întreabă cineva. La ce v-ați întors în sărăcia noastră? Și eu privesc cu tristețe la cineva ce stă în casa mea și a mâncat din pâinea mea cu gust de străinătate și îi răspund cu glas tremurând. Aici e casa mea și glia și iubirea. Aici m-am născut și am venit să mor pe ale mele plaiuri. Tu de nu înțelegi. E vina mea. E vina mea. Pentru că am lăsat ca timpul să treacă. Să treacă. Și să te facă să uiți. Să te facă să uiți de mine.